Fericirea pe Instagram e machiată cu burnout și ambalată cu multe filtre. Majoritatea celor care par fericiți în online sunt la un pas de burnout. Zâmbesc în stories, dar sunt goi pe dinăuntru. Postările sunt impecabile, dar viața lor internă e haotică. Noi am fost învățați să admirăm imaginea, nu realitatea. Ai fost învățat să confunzi validarea cu echilibrul, dar ce nu vezi e prețul din spate. Stres cronic, insomnie, presiune constantă să pară că totul e perfect. Și adevărul dur, mulți dintre cei care rup pe Instagram nu dorm noaptea. Muncesc din frică, nu din claritate. Trag de ei nu pentru un scop real, ci ca să nu piardă ritmul. Trebuie să fie în trend. Și în timp ce tu îi invidiezi, ei se sufocă sub povara propriei imagini. Nu te mai compara, nu mai lua ca reper niște highlight-uri cosmetizate. Fericirea nu e zgomotoasă. Nu vine din aplauze, vine din liniște, din claritate și din faptul că nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui. Când ești bine cu tine, nu trebuie să o arăți. Și dacă simți că ești pe marginea epuizării, oprește-te. Nu ca să renunți, ci ca să-ți regăsești drumul. Fără mască, fără presiune.